municipal ne-am propus să comemorăm ostașii căzuți în urmă cu 90 de ani pe câmpurile de luptă, indiferent de naționalitate. Prima acțiune de acest gen organizată în România, deși acest fel de manifestări au loc în mod frecvent în Occident. Ne bucurăm foarte mult că a venit un public destul de numeros. De fapt, asta a fost și obiectivul nostru, ca oamenii să vină, să iasă în natură și să participe la astfel de evenimente cu caracter cultural. Pe de altă parte, ne aflăm pe locul unei fortificații de sfârșit de secol XIX, fortificații care făcea parte din centura de apărare a Bucureștiului și cred că este un fapt pozitiv și acela că noi am reușit să scoatem în evidență aceste eforturi și poate în viitor se va putea porni o acțiune de restaurare a lor și de punere în valoare acestor obiective de arhitectură militară românească. Cei care au desfășurat aceste activități nu sunt militari de profesie, sunt entuziaști, colecționari, amatori de istorie militară, constituiți într-un grup care comemorează tradițiile regimentului 6 Dolopanți Mihai Viteazu și ei participă adesea la diferite evenimente caracter comemorativ, îmbrăcați în costume de epocă, în uniforme de epocă, cu armamentul de epocă, realizând mânuiri de armă, demonstrații după regulamentele din acea perioadă. Este o plăcere pentru mine să particip la astfel de ocazii. Este foarte plăcut, dormim la cort. Eu cu tatăl meu și cu unchiul meu am participat și îmi place foarte mult. Ние представяме един епизод от минали времена. Всяка държава имала своите възходи и падения, но като добри съседи понякога може да сме се карали, но винаги трябва да се уважаваме, да уважаваме чуждата история, ние вашата, вие нашата, и да почитаме загиналите за своята държава. И ние сме тук, за да почетем и паметта на тези герои. Moi, je voulais montrer un peu que la France était aussi présente pendant la Première Guerre, qu'elle a aidé la Roumanie. Donc avec ma petite participation, je viens montrer aussi une partie de l'uniforme français 1916. Et c'est très bien que les Roumains se décident à faire aussi des commémorations sur la Première Guerre. Comme tout le monde fait ça maintenant, c'est bien. Et je trouve que c'est très bien organisé.
Am propus publicului vizitator un eveniment deosebit, unic. Nu s-a mai întâmplat așa ceva în România. Este vorba despre o reconstituire a unei bătălii din Primul Război Mondial. Una dintre cele mai importante de pe frontul românesc, care s-a desfășurat la mijlocul lunii noiembrie 1916. Am început cu descifrarea evenimentului istoric ca atare și după aceea am încercat să ne creăm cadrul organizatoric așa încât să putem remonta pas cu pas desfășurarea acestei bătălii.